Salut, Sergiu, ce mai ai nou? Bună, dar și noutăți. Noutăți sunt multe, mă. Azi eu nu știu, chiar că când știu asta. Cu dosarul penal, fosta, advocatul e totul. O amânat judecăți până acum, o amânat ilegal. Când a fost data de 7 septembrie. Da, pe 7 septembrie. A fost ședința și înainte de judecat, cu 5 minute, el a trimis pe poștă electronică la judecător. Că nu poți zi că e la 9:30 chemat la procuratura Bălți. Pe un dosar penal. Păi și ce asta înseamnă ilegal dacă îl cheamă la procuratură și poate e mai important, trebuie să se ducă. Asta se cheamă ilegal pentru că advocatul meu a dat la ISTA și procuratura Bălți a dat, nu mai fusese el chemat nicăieri. Oho, deci o mințit instanța, dar pe asta mai tine că e O faptul penal, ar trebui mai tine mințit să scrieți și o instanța. plângere. Și eu te rog frumos actele să le trimiți și să le publici, tot așa cum sunt, pentru că aceste acte care au trimis au pus la instanță și care au dat la procuratură. Este răspunsul la procuratură și este unii cerere el o trimis la instanță. Oho. Și o vede și când azi o amânat atunci că e la procuratură cu asta, azi cu 5 minute trimite că el n-are mandat și el nu participă la asta, înțelegi ori nu? El nu apără, pentru că el n-are mandat la judecat. Și aici e advocatul acela, e domnul Ion Prisăcari, care a făcut și filmulețul acela când la asta, când a spus că el a venit pregătit la... Astea sunt tertipuri, metode de tergiversare care ar trebui să fie persecutate de judecător. N-ai zis că ai făcut recuzare judecătorului? Dă să te lămuresc, coleg, dă să te lămuresc. El a fost și curtea de apel, el cine care cineva la curtea de apel și curtea de apel îi anulează tot, înțelegi? Dacă cu mine, variantul este lui domnul Presăcari și a să trimit video să vadă, cu mine nu-i mie zice, că aici e dacă nu-i viața și sănătatea copilului meu. Și Da, el dar nu nu zice tu că... decizi, decide instanța și el dacă poate să ducă de nas și instanța să accepte, tu n-ai de ales, trebuie să Nu, accepti dacă următorul termen. judecătorul nu m-a udat odată, el nu numai așa amână numai la mine de asta. El așa el a dus un nuanță cu să aici, înțelegi nu? El Pentru atât n-a mână tergiversarea numai. procesului, legea 87, plângeri la CSM, plângeri penale dacă ai dovadă că o mințit instanța. Dovadă, eu te rog frumos să le publici aici pe YouTube, să vadă cât mai mult poate să vadă și conducerea Moldovei și face la noi fost judecător. Fost judecător. El așa judecat și lui Medar. Cu mințeli și cu asta? Nu, în șire Avocatul noi ăsta e trebuie. fost judecător? E fost judecător, da. El știe, dar cum spăcălească ca să creadă? Dar pe asta nu-i păcăleală, asta e penal. Asta e un criminal, cum și ăla și e în pușcărie și așa și el, e un criminal. Înțelegi? El încalcă legea. Asta nu-i păcăleală. Dar asta e încălcare de lege. Păi de Pentru asta că... zic, dar ar trebui să-l denunțe în instanță. A Să-l să facă denunțe, eu știu, mult la dosier procuratură la undeva. ISTA, la pe avocați, cum se cheamă, la casa avocatului la Chișinău. Da, Dar la nu fac Uniunea plângeri. Avocaților, da. Numai decât fac o plângere și a să vedem. Și asmastărul și penal să-i găsesc. Că am vorbit, ați văzut și la advocatul poporului și da, el încalcă legea. Și cu aici noutate încă, cu judecătorul, cu mașa am scăpat de domnul Alexandru Zudorojniuc. Dar cum ai scăpat? O dat tort popiu, a emigrat cam ăsta? Nu, doamne ferește, este de ori popie, lasă-l trăiască, nu trăiește zilele mele, Ei, nu dar... știu câți ani are, nu știu cum își trăiește E viața. tânăr, dar am scăpat am făcut iar asta, n-am încredere în trânsul. Aha, El cerere de recuzare și-au acceptat-o? o acceptat-o, e acceptată, gata. E Dar ce, acceptată pentru motivul că... ăsta l-a invocat că e rudă cu măsa? Da. Și-au acceptat pe așa motiv. Da, și poți publica și aia, este hotărârea judecății unii, el a trimis, și asta și... Așa tot poți publica să vadă lumea și judecător. Eu am spus că e mafie la noi. La noi anii 90 în Florești. Nu, dar pe așa, fișorul judică, mama execută. Nu să mai văd așa ceva. Țară Grav, crim, mică, toți cunosc unul cu altul. Oleg, asta e încălcare de lege.
Asta e conflict de interes, înțelegi? Nu? Văd că acum instanța a acceptat, dar eu nu cred că e conflict de interes. La conflicte de interes mă percep și eu. Cum nu crezi că e conflict de interes? Dacă eu pe mamă am dat în judecată, să-mi dă că ea o hotărâre, ea anulat-o, când eu datele mele personale și datele fetei mele personale au luat la executare înainte de și definitivă, și fișorul a să facă dreptate nici eu am dat pe masă să-mi dai 160.000? Nu, cum tu când e? Nu e conflict de interesă? Nu, cum, Oleg? Ok, bine. Și acum dar aștept să repartizare la următorul judecător care încă vreo 5 ani o să țină dosarul. Nu, acum a schimbă cu multă, că acum așteptăm și... Tocmai că dacă începe un alt judecător, el trebuie să cunoască toate dosarele, toate probele, toate trebuie audiate, martorii acum... trebuie din nou, pentru că e altă instanță, e alt complet. Acum așteptăm și să fie răspuns la advocatul poporului, cu... asta, cum se zice, alienare părintească. Și... dacă și alienarea părintească, judecătorii sunt obligați. Pentru că n-ați părtit și judecătorii la abuzul ăsta care face fosta soție. Și care a făcut și domnul Zodorujniuc până amu. El da... Avocatul poporului poate să emită o opinie. Instanțele nu sunt obligate să asculte ce zice avocatul poporului. Se încalcă dreptul ăsta și nu e obligat să asculte. Se încalcă dreptul copilului. Spune convenție cu ăsta lege de dreptul copilului. Unii expres spune asta de la convenția de la Haga. Copilul trebuie imediat de adus. Dar nu de lăsat 5 ani de zile să este așa. Este câștig la Curtea Europeană pe amul în aprilie. Fix așa, tata 5 ani nu s-o văd copilul. 5 ani de zile nu ne aud glasul la copil. Mm-hmm. Nu cum așa? Nu, opinia... A, pentru ce mai știi de advocat poporul tău acolo? Ca să emită opinii. Păi ca să o emită și... o vede, așteptăm, sperăm că ați termine de încălcat legea atâta și judecătorii și ăsta, pentru că ajunge din calea afară. 5 ani de zile nu ne aud glasul la copil. 5 ani de zile. Dacă tot ești psihotare, nu vrei să duci până în Italia? Domnul Oleg, om este în Italia care s-a dus din Moldova, a vândut tot business odată în Moldova, s-a dus acolo, eu pus 500 de metri sus aproape de copil. Cus mă duc? Eu când am o hotărâre de judecată, atunci să mă duc, e spui că ești așa, mă... Păi ce hotărâre de judecată? Dacă ești tată biologic, ai dreptul să zici copiii, nu doar conform legilor moldovenești, dar și conform convenției de la Haga, cum ai zis. Când am o hotărâre de judecată, că fata cu mine, atunci să mă duc, așa și mă duc, eu spun că... Te duci să vezi măcar, dacă nu-ți dă voie pe internet, măcar să vezi copilul. Domnul Oleg, eu s-am trimis și pe WhatsApp, că s-au pierdut WhatsApp și unii spune, vină că tine carabinieri te așteaptă. Eu limba nu cunosc. Vin tu și eu să mă duc acolo, să mă iei, să mă aista, și până să-mi fac mai rău nix, să mă împui 600 de metri de la numai aproape de copil. Ok, e clară situația. Mulțumesc pentru mărturie. Sper să-ți reușească domnule, în instanță. Trăim în secolul 21. E de mult trebuie să fac legătura cu copilul, să-mi dă prin telefon mă că îți găiesc. Nu, cum să mă duc acolo, dacă e așa criminal, nici prin telefon nu dă voie copilul. Eu să mă duc acolo, ei mai cheamă poliția și gata. Da, da, dar ea încalcă legea, ea încalcă dreptul copilului și al tatălui. Deci acolo, cum să-ți spună ție poliția, carabinierii, că tu și dacă ea încalcă drepturile omului? Domnule, eu primul rând nu știu limba. Să vorbești cu fiic, ta știi limba. Cu fiic mea, da, dar când îți chemi carabinierii, când îți chemi poliția. Italiana seamănă cu română. Eu nu zic, a? Italiana seamănă cu română. Nu-i nimic, eu la asta. Eu să mă duc, când am hotărârea judecății, a să mă duc și-ați dau așa acolo judecății, a să mă duc polițaiul. Și la schemi, a spui e că cheamă carabinieri. A să mă duc carabinieri la dânsa acasă și tot. Ok. Și sperăm că și bă... sperăm că și procurorul îngăiesc și-o sus cum a să-i grămadească tătăiză, cum mai repede să facă, dar... Advocatul meu ne-a spus că, după cum o văd, judecătorul e cu interesat mai repede să facă, scoată un final. Hai să vedem. Sperăm că să este, că nu foarte mult a să ne ajute dacă și bine condamnat, e de dată îi schimb domiciliul la mine și mă duc și ne-o copilul. Oleg, e mamă, tot să spun că e mamă, da, e mamă, dar și eu stată. Și am suferit-o foarte mult, eu și-o reinimare am șans pentru copilul ăsta.
Și eu gata la toți să mă pentru schimb copilul. Ei nu gândească, eu început lupta. Sper că doar pași legal, nu chiar la orice ilegal. Nu, eu nu mă legal, nu mă legal, pentru că de atât și atâta, pentru că nu mă legal, ca aștept. Eu, legalul fost, eu trebuie atunci să nu dau, eu mă întemut să nu fac ilegal. Să nu dau copilul, copilul cu șești n-ai de dreptul nimeni să nu iei copilul, înțelegi eu nu? Eu mă întemut. Nu, dacă o decizi instanța să meargă cu mama, erai obligată, nici ea n-are dreptul să țină copilul, nici tu n-ai dreptul să-l ții copilul. Încă o dată, Oleg? Cum o decis instanța, așa trebuie executat. Și ambii părinți au dreptul să-și vadă copilul, pentru că copilul are dreptul să-și vadă părinții. Legea 63, îmi pare că din codul familiei scrie negru pe alb. Copilul rămâne cu părintele care e atașat. Copilul, dacă ține cu mâini și cu cioare de mine... Dacă o decis instanța altfel, atunci asta altfel se face cât timp o decis definitiv instanța. Domnule Oleg, instanța o decis ilegal. Pentru că instanța... Până la proba contrarie, hai să nu polemizăm din nou, de câți ani vorbim chestia asta. Până la proba contrarie, decizia Curții Supreme are valoare de lege. Domnule, că o luat-o ilegal, trebuie să demonstrezi. Plenul Curții Supreme sau Curtea Europeană. Tu la Europeană nu te-ai plâns, la plenul curții ți-o refuzat revizuirea și gata. N-ai nicio dovadă că instanța a luat decizie ilegală. E părerea ta. Am, dar ei nu vreți să pornească dosar penal pe judecători. Pentru că ei se acoperă unul pe altul. Nu cum am, este articol 307 din codul penal. Și judecători încălcat. Și nu vreau. Eu e ca, dosar, e ca ei să degrabă ajungi la CEDO. Și nu a rămas mult, pe 25 se expune și 100% că judecătorul n-a să pornească pe judecător dosar penal. Asta e garantat. Și ca să ajung și să demonstrez că Curtea Supremă a încălcat un cod. Dar codul, dacă a încălcat, trebuie să la pușcărie. Măcar că nu spune tu cum ne-a spus aici, cum îi zice, care e Găiciuc, că judecătorul e Dumnezeu. Poate îi spui că judecătorul e Dumnezeu, ori nu. Judecătorul e om ca și mine. Și legea e făcut cum pentru mine. Așa și pentru dânsul. El că judică, el lucrează, asta e munca lui. Și judică în baza... Sunt o grămadă de legi care se contrazic între ele. Cu atât mai mult hotărâri de Curte Supremă care se contrazice cu alte hotărâri de Curte Supremă sau cu alte lege. Eu nu mă tem și am spus și să mai spun. Dreptul copilului e lege de-am. Și nu avea dreptul nimeni să ne-l iei la mine, măcar că este o hotărâre judicată. Dreptul copilului e lege. Și forțat, n-are dreptul nimeni să le ie. Copilul trebuie să rămâi cu mine și tot. Și în a doilea rând, trebuie, când au venit și-o luat executor copilul, să-mi dă cu 3 zile înainte, să-mi iau și eu advocat. Să-mi spui dreptul, să nu știu încălcate dreptul mele și a copilului. Asta, primul rând, e ilegalitate. A doilea rând, executorul, a executat copilul, a fost la dânsa. Cum a nimerit copilul la mine înapoi? Copilul a fost dat după Curtea Supremă. Cum se execută a doilea oară aceeași hotărâre? Ce fel de lege asta? Nu știu cum poți să execuți aceeași hotărâre a doilea oară. Copilul nu o trebuie să iei judecată. Oricum copilul trebuia să vină din când în când la tata. Aveai deja și grafic de întrevederi. Avea, domnule, copilul a nimerit la mine după ce a fost bătut la mamă. Eu avem probe, sunt probe de la medic, sunt aista. Și eu l-a luat repede și l-a dus în Italia și de atunci copilul nu-i. Și tot. Copilul a nimerit la mine, bătut a fost. Și tățatul a fost atunci, la grădiniță de copil cum plânge în ușă. Primarul vine și spune că eu chem poliția. Zic, eu două ori m-am chemat poliția, cheamă. Și nu mai vine poliția. Bun, Sergiu, mulțumesc pentru mărturie, pentru actualizarea informației. Să publici și așelea cu judecătorul care este... Și cu aista, cu presacare, amândouă, care cererea lui este scrisă de aista și este și de la procuratură, uniodată. Ok. Presacare și atunci este video pe YouTube, cum am ajuns în instanță că el nu a făcut aista, dar judecata de la aista, cum zice, de la Hăciești, am ajuns tot ok, vine până în 2020. Și că 2020 nu mai vine. Și presacare că nu mă așa îmblă cu... El se dechise cel mai schimb meter, el mi-a șmecherit, mi-a amăjit, în primul rând pe mine, în al doilea rând pe advocatul meu, a treilea rând procurorul, a șisea rând de judecătorul. El puteți mi-a... El cel mai hâtru, ca tăți, înțelegi, sâne? Deocamdată, el e cel mai hâtru. Iată, te-a diversat un proces 5 ani, ceea ce alt avocat n-ar putea. În prima instanță să țină 5 ani, e mare meserie.
Cine o să vrea să tergiverseze un dosar, o să apeleze la pristacari. Bine, lasă de asta, că pristacari dacă n-ați duc la pușcărie. Și a apela la pușcărie după pristacari. Pentru că fiecare oș pușcărie e făcut pentru oameni care încalcă legea, care ia acum pristacari. Știi că om simplu șere, dar el cu judecător și nas în capă cunoște. O să șadă la Lipcani, e o instanță specială pentru demnitate. Pușcărie e pentru toți tot una. Bine. Hai noroc. Bine, ia te rog frumos, dar să publici și ele ca să te trimați. Am înțeles. Hai, seară bună.